Bună seara, dragi copii! Sper că sunteți bine! Bun venit pe canalul nostru, unde noi citim Povești. Da. Următoarea poveste se numește Bambi. Să începem! Cu mult timp în urmă, într-o călduță zi de primăvară, întreaga pădure era în fierbere. Acest cerb mic și delicat, cu pete albe presărat, abia pe lume s-a ivit. Urați-i toți un bun venit! De îndată ce lăbuțele sale zvelte au fost destul de puternice ca să se sprijine pe ele, micuțul, care primi numele de Bambi, vreau să descopere minunățiile ce îl înconjurau. Cărțile, cârtițe și iuberițe, păsările și grilieci, flori și fluturi. Primăvara și vara au trecut și, într-o dimineață de sfârșit de toamnă, când se trezi, Bambi descoperi foarte surprins că o mantă subțire de zăpadă albă acoperise totul. De îndată își invită micii prieteni să-l ajungă din urmă ca să se joace împreună cu el în puful moale și alb. Din nefericire, odată cu iarna sosiră și vânătorii, care, într-o tristă zi, i-au surprins pe Bambi și pe mama lui în timp ce pășteau puținele fire de iarbă rămase în miniș. Pe dată, căprioara l-a îndemnat pe micuțul ei să fugă și, din instinct, acesta o luă iute la goană, ascunzându-se printre tufe. După câteva clipe, se auzi o împușcătură și Bambi, întorcându-se să-și caute mama, o văzu întinsă, rănită de moarte. Disperat, micul cerb începu să rătăcească prin păduri fără niciun scop, până când îi ieși în întâmpinare marele cerb. Înduioșat de soarta micuțului, acesta îl primi în turma sa și îl învăță tot ceea ce îi era necesar ca să poată să supraviețui singur. Da. Interesant? Da, sigur, mami. În cele din urmă, într-o zi, îl chemă la el ca să-i mărturisească ceva. Ești, dragă Bambi, fiul meu, deci ia aminte ce-ți spun eu și nu uita că într-o zi peste toți cerbii vei domni. Să fii, vezi, drept, să fii viteaz, să știi să-i aperi la necaz. Pentru puiul de cerb, zilele acelea au fost pline de fericire. El făcu cunoștință cu o drăgălașă micuță căprioară, Da. de aceeași vârstă, pe nume Haline. Împreună cu ea petrecu ore lungi, jucându-se și urmărindu-se prin pădure. În compania noii sale prietene, timpul trecea repede pentru Bambi, iar când, în cele din urmă, sosi noua primăvară, puiul de cerb observă că pe cap îi crescuse o mică pereche de coarne. Cu ele se simțea, desigur, mai asemănător cu cerbii adulți din turmă. Într-o zi groaznică, Bambi văzu ridicându-se din pădure niște înspăimântătoare limbi roșii, cum nu mai văzuse niciodată. Da. A izbucnit un incendiu, strigau locuitorii pădurii, în timp ce alergau spre râu ca să scape de flăcări. Fără să ezite, Bambi luă animalele mai mici pe spatele său, ajutându-le să treacă prin apa prin vad. Pentru gestul său generos a fost ales în unanimitate stăpânul pădurii și, de atunci, sub înțeleapta lui îndrumare, animalele trăiră în pace și liniște mulți ani. Între timp, prietenia dintre Bambi și Haline se transformase într-un tandru sentiment de iubire, așa încât cei doi s-au căsătorit și au trăit fericiți și mulțumiți, înconjurați de cerbișorii lor. Da.
pare să că este sfârșit. Da, este sfârșit, mami. Da. Gata, lasă. V-a plăcut? Dacă v-a plăcut, scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii și mai scrieți care este povestea voastră preferată. Da. Ca să o citim data viitoare. Da, Da? Abonați-vă la canalul nostru da. și Și puneți like-uri. ne revedem data viitoare. Da, pa, pa. Pa, pa!